Că n-ai tobotan ce te umpli de răspunsuri și nu te întreba nimeni nimic. Tragi un pic de stare de baie până faci da! Da ce? Da, în general! Da, o să mă duc să meste comoțași, știi cât de bun e smasul? Da, da, da! Întreabă-te, e bine ce faci. Întreabă-te. Am aflat la un moment dat de un băiat, am dat de un băiat care era atât de rasist, am făcut la un moment dat, fiți atent, am făcut o glumă sub influența întrebării. Cine era de ea, măi? Am făcut o glumă care merge cam așa. Nu știu dacă v-ați gândit vreodată, dar oare poți să vezi stafia unui? Ai sens, nu? Că el e negru, îi apar noaptea, contraste minim și nu o să vezi stafia unui negru cu un cearceaf pe ea. Ca exit un sclan, nu se va așa. Și am zis gluma asta. Și după ce am zis gluma asta, un băiat din sală a zis, dar umbra. Și m-a blocat. Eu de obicei nu mă blochez pe scenă. Ăla mi-a dat ecranul alba. Mă uitam și zic, băi, ești prost, adică e clar că ești prost, dar o faci în public. Umbra, prietene, era atât de rasist că eu nu credeam că există rasiști de aia. El credea, era atât de rasist încât credea că pe negri îi ignoră legile FIB. Că umbra, uită-ți să creadă. Eu țin mâna aici, uite, o țin aici. Lumina se reflectă din mâna mea, n-ajunge în spate întuneric, uite umbră. El credea că vine raza de lumină spre un negru. Îl vede că e negru. Înceta pula până în față. Dar e o lumină albă, mă, eu nu mă reflect din orice ceară. Rămânea negru fără umbră. Păi ești nebun, asta normal că negrii au umbră, chinezii au umbră, țiganii au umbră, românii au umbră, indienii au umbră, toți avem umbră. Și culmea, toate sunt negre. Dacă mâine îi sari afară și ieșiți pe stradă, o să vedeți că vă urmărești un negru. Foarte lung. Și foarte agil. Cum vă întoarceți, se întoarce și... Incredibil. Ură. Dar nu știu atât să mai zic asta, să mai zic asta cu ura, nu știu, am zis-o prea mult, dar simt nevoie să o facă. Deși am mai zis-o, dacă sunt oameni care au mai zis gluma asta a mea despre ură, vă rog, încercați să o uitați și să o aflați din nou, sau să vă dați seama că nu s-a schimbat nimic de ultima oară când am zis-o, și că simt nevoie să zic din nou. E foarte multă ură. Începând de la politică, nu, să nu cred că urmează acum un căcat cu ăla sau nu, sunt toți clanuri mafiote. Ce s-a întâmplat cu politica anul ăsta este că după ce era un popor destul de sărac și prost, acum ne-au și învrăjbit între noi. Acum e ură pe motive politice și nimeni nu ține cu tine, dar sunt unii care țin cu ei. Înțelegi? Dacă îți bați pula de Antonescu, ești pățit. Dacă îți bați pula de Băsescu, ești puselit. Dacă îți bați pula de toți, ești cu Dan Diaconescu. Și nimeni nu se gândește, frate, la oamenii normali, raționali, cu capul pe umăr, care încă țin cu patin. A început să meargă, în Ardeal a început să meargă gluma asta. În sud nu merge. În sud toată lumea l-a uitat. Patin cu coapă. Patin e în Parlamentul European, sunt nebuni. La cap, patin, noi avem impresia că am scăpat de patin. Nu, la noi căcănarii cad în sud. Noi avem impresia că am scăpat de el, dar el ne reprezintă în Europa. El cu Becali și cu Elena Băsescu. De asta zic, noi suntem o țară cretină. Noi suntem cei mai cinstiți oameni din Uniunea Europeană. Noi în Parlamentul European am trimis un nebun, un cioban și o tâmpă. Mai treci pe stâmpă, frate. Democrație reprezentativă. V-ați primit un nebun, un cioban și o târătură. Ce vrea? Ce tăcere. Cine tace aici? Cine cu cine ține? Am jignit vreun nebun, vreun cioban sau vreun târătură? Prea e tăcere. Știu că am zis gluma asta la Sibiu și chiar am jignit un cioban. Era un cioban la prima masă. Vă jur pe tot ce-am mai spus. Un băiat foarte fin la 35 de ani, un tricou polo, ras, frumose. Alo! Am zis, am 300 de ori? Care-i problema cu ciobanii? De aici a fost tăcere. Normal. Înțelegem, nebunii, înțelegem ciobanii? Târțunul la fel. Păi, în ala vă zic eu panorama, normal, democrație reprezentativă, noi avem foarte